noi am venit la Timișoara și suntem într-o galerie în care ne simțim ca acasă. Bună, Diana, îți mulțumesc pentru primirea frumoasă pe care ne-ai făcut-o. Ce ne prezinți astăzi? Bine ați venit la noi! Mă bucur că e locul în care vă simțiți ca acasă. Propunem clienților noștri patru energii, astfel încât fiecare client să se identifice cu una dintre ele. În locul în care ne aflăm acum, ne identificăm cu energia engaged. Asta înseamnă că facem clientul să se îndrăgostească de brandul nostru, așa cum și noi suntem deja. Vedem o canapea semnată de un designer, Michael Young. Este o canapea reinterpretată dintr-un stil industrial. Aici avem o canapea în miniatură. Este un finisaj secundar, este arsă efectiv după pielea canapelei, este pictată după piele, toate sunt aplicate manual. Absolut toate canapelele sunt lucrate manual. Majoritatea clienților noștri le achiziționează pentru păpușile fetițelor lor. Simt că deja începem să ne relaxăm. În ce zonă, în ce energie am ajuns? Exact în energia relax. Așa cum ai spus, e locul în care te simți confortabil. Propunem acest tip de amenajare, mai ales pentru seriile cu prietenii, pentru seriile cu familia și aici avem un mix de texturi. Avem piele, top 5% cea mai bună piele din lume, Brazilia și Argentina. Avem lână naturală, avem candelabrele care se văd deasupra. Ce reprezintă acest sunet? Clinchetul paharelor de șampanie din acea seară relaxant pe care o avem cu prietenii. Schimbăm energia și ajungem în zona de thrill. Inspirat din cinematografele din Anglia, cinematografele Rex, inspirat dintr-un stil art deco, avem un Chesterfield clasic, o piesă de mobilier definitorie pentru istoria designului. Să-ți spun puțin povestea lui. A fost creat pentru gentlemen ca să nu șifoneze costumul. E imprimat steagul Marii Britanii. Așa cum spuneam și mai devreme, e un finisaj secundar, un finisaj care se aplică în momentul în care deja pielea este pe canapea. Este încă o dată arsă, încă o dată vopsită, se poate vedea sub acești butoni că nu are vopsea. Și dacă mai devreme v-am arătat care este sunetul, clinchetul, de fapt, paharelor de șampanie, aici avem sunetul petrecerii. Dacă până acum am vorbit despre faptul că te simțeai ca acasă, îți garantez că acum chiar te vei simți. Avem un tip de canapea. Cel mai bine ar fi să te invit să te așezi. Simți că ți se pare că am început să zâmbesc? Da, ai un zâmbet. Acesta este efectul canapelei, zâmbetul Acesta instant? Acesta este efectul. A fost creată intenționat pentru a fi cea mai comodă canapea din lume. Avem doar elemente naturale. Textura a canapelei este un in. Această culoare se obține dintr-o plantă de indigo, care în momentul în care ajunge în apa de râu, cu o temperatură mai mică de 6 grade, colorează inul. Deci tot ce se vede aici este un element natural. Și este umplutura? 100% puf de gâscă. Există trei variante de confort. Aici avem pe cea mai confortabilă și mai există încă două variante de confort, ușor mai jos ca și nivel. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că avem un spătar care nu este 100% spumă, e mai rigid. Energia pe care o prezentăm aici este energia chill. Celelalte două tipuri de confort de care spuneam sunt pentru seriile de film sau pentru seriile cu prietenii.